sfert. Casa ta dacă pica, adio casa. Tani pare rău după pom, de ce l-o tăiat. Am pus altă chitară să faci o poză aici, amintire. Să ai, cu pom. El dacă era în locul lui Cristi, nu tăia. Păi dar ce să fac omul, că uite mai are unul și ăsta